Da, te duci încolo și îmble de chelea doar. Ia că-ți dau camera încoace. La volan, ori scrie mesajul la volan. Și mesajul ăla, tu luai la stânga acolo. Tu la stânga te duceai. Unde erai tu acolo? Tu la stânga te duceai. Unde mergem eu la stânga? Mașina Ce mea la la stânga? dreapta? E și este scris și văzut. Și asta arătă-ți cum te oprește în loc. Debilantă. Ei, că ți-i sărut capul, nici camera nu-ți ajută. Vin încoace. Sărut capul, Vin încoace. camera nu-ți ajută. Vin încoace.